Ați vrea voi să aveți corp ca și mine, nu doamna? Asta se cheamă fibră musculară, dar nu vedeți ce musculos îs. Mă, balonule, vezi că mai ai un pic și te faci lampion. Pa sus. Pardon. Bă, Crawford, din artă ești normal, îmi râgâi în față, te-ai tâmpită la cap. Te-ai tuns, ulala. Și așa ar trebui să faceți și dumneavoastră la fel. Mă, dar nu ți-e roșine că-ți piși cu na... Da, doamna, dar eu începusem deja să scriu cu albastru. I don't care. Acum asta fac. Cătălina, ești bine? Nu, da. 5-5, în curs să mă lingi. Maria, atenție, uită language cu mine. Și-a rupt gâtul, cretin, ajută-mă să o duc la spital. Așa să te strivească și crush-ul tău din clasa 12-a B. Cătălina, mi-a omorât Albina. Zoom, zoom, zoom. Albinița mea. Ok, gata, pregătiți? Hai să începem, Maria, pregătește-te. Fructul pasiunii. Na, ea se joacă dress to impress în loc să-mi scrie mie ecuația de pe tablă. Na, vă dau eu numai dress to impress. Doamna naiba. Bate palma. Știam muzică, dar sunt cretin la cap. Maria, vrei să o iei în gură? Bă, că-ți dau una de slipez genele alea pe pereți, da? Vai de mine, mă, puricoasă, eu aveți că așa sec botul ăla cu lanțurile alea, nu te mai vezi.